În sistemul cartezian de coordonate x o y se consideră punctele m mare de coordonate 2 și minus 1, n mare de coordonate minus 1 și 1 și p mare de coordonate 0 și 3. Să se determine coordonatele punctului Q, astfel încât mn pe Q să fie paralelogram. Construim deci un paralelogram oarecare, mai pentru a ne face o idee despre problemă. Deci avem punctele M, N, P, Q, așa cum ne-a spus problema. Iată, se dau punctele M, N și P și trebuie să-l aflăm pe acest Q. Ce înseamnă un paralelogram? Un paralelogram este un patrulater, pe lângă faptul că are laturile opuse două câte două paralele sau laturile opuse două câte două congruente, mai are și proprietatea că diagonalele sale se împart în părți egale. Prin urmare, cunoscând punctele, o să-l notăm cu altă cifră, MNPQR, da? Cunoscând punctele M și P, iată putem afla mijlocul diagonalei MP. Coordonatele lui R vor fi x indice R egal cu x indice M plus x indice P supra 2. Știm că mijlocul unui segment are drept coordonate media aritmetica capetelor segmentului, da? Plus y indice P pe 2. De unde rezultă ce? Că x indice R egal cu xm, care este 2, plus x indice P, care e 0, totul pe 2, 2 pe 2 egal cu 1, iar y indice R egal cu y indice M, adică minus 1, plus y indice P, adică plus 3, totul pe 2, 2 supra 2, 1. Prin urmare, R mare este de coordonate 1 și 1. Ce știm acum? Că R este și mijlocul segmentului NQ, N este cunoscut, R, iată, tocmai l-am aflat, deci cine va fi Q? Păi, tot același XR va fi egal și cu media aritmetică a lui XQ plus XN, da? Totul pe 2, și YR va fi egal cu YQ plus YN, totul pe 2. Să înlocuim ceea ce cunoaștem. Prin urmare, XR, care era 1, egal cu XQ, necunoscut, plus X-ul lui N, abscisa lui N, care este minus 1, totul pe 2, iar Y-ul lui R, care este 1, egal cu YQ, necunoscut, plus Y-ul lui N, ordonata lui N, plus 1, totul pe 2. Haideți să vedem ce rezultă de aici, deci aducând la același numitor, 2 egal cu XQ minus 1, de unde X indice Q egal cu 3, și de asemenea aducând la același numitor, 2 egal cu YQ plus 1, de unde rezultă YQ egal cu 2 minus 1, 1. Prin urmare, punctul Q va avea coordonatele 3 și 1. Și cu aceasta problema este complet rezolvată.